Superliga vă este oferită de Superbet. Farul Petrolul în tur a fost un meci super spectaculos. 3-2 pentru Petrolul, goluri marcate de Jair Grozav și Robiso, respectiv Mateus și Carnat. Este blocat de intervenția lui Takayuki Seto, apoi urmează un șut al lui Budescu. Avem corner. Da, la Budescu trage. Nu știe cu mingea ca nimeni altul în campionatul. Este ruptă de 11 metri. Știu că mâna nu se îndreaptă spre minge. Că omul pleacă în alunecare, dar distanța de la care mingea vine este mare. Te poți feri, poți să intervii altfel. Cred că discuția se leagă doar de poziția în care se află mingea, dacă este în careu sau nu. Până acum s-a arătat un jucător extrem de sigur pe el. A, Budescu. Budescu a ratat un penalti pentru Petrolul în startul campionatului. A avut penalti pe finalul meciului cu Universitatea Cluj, l-a ratat Budescu. Să vedem ce face aici. Sincer, mă așteptam să-l lase pe Larie, da? Să vedem. Budescu față în față cu Jima. Foarte concentrat Jima. Budescu! Jima aproape s-a gasit acel balon. Deci cred că a atins și bala, s-a dus în plasa laterală, execuție perfectă a lui Budescu. Al cincelea gol pentru Budescu, plus 7 asisturi în acest sezon. Faza pleacă de la Sârbu, centrarea acestuia blocată cu mâna de Huja. 1-0 Farul din penalti. Meciul este departe de a fi câștigat. În ultimele două meciuri jucate acasă, v-am spus, și cu Botoșani și cu Hermannstadt, Farul a condus cu 1-0 și de fiecare dată a fost egalat în minutul 90, mai întâi de Dican și apoi de Baba Al-Hassan. Execuția lui Budescu este foarte bună, dar câțiva centimetri au lipsit lui Jima. Dar Pârvu nu prea este de acord cu decizia, da? Cred că este un penalti acordat regulamentar. Procedează bine Farul. Sigur că probabil băieții lui Hagi se gândesc la un posibil contraatac. Acum ar fi ocazie. Pasă excelentă pe exteriorul lui Vână. 6-2-0. Rivaldinho, Huja, vine și Maier. Centrare bună. Gol! 2-0 Farul. Luis Munteanu. Super contraatac. Tocmai spuneam că la asta se gândesc la contraatac. Ziceam că procedează bine, dar iată, e reușit să marcheze după o greșeală de proporții a apărării ploieștene. Trebuie să văd încă o dată cine a pierdut mingea acolo. 2-0 pentru Farul. Al patrulea gol stagional al lui Luis Munteanu. Rivaldinho însă are meritul unui asist perfect. La
mai devreme trebuie văzut cine a pierdut mingea. Pasa cu exteriorul este foarte bună a lui Vână și continuarea lui Rivaldinho, în ciuda efortului lui Myers. Luis Munteanu are și el meritul că și-a păstrat calmul. 2-0 Farul. Grozav. Ne apropiem de ultimul sfert de oră. Deocamdată Petrolul încă n-a renunțat la luptă. Și iată aici o frumoasă lovitură de cap expediată de Roman. Din acea poziție așa trebuia dat, dar era extrem de greu să înscrie. Foarte bună fază, se face 3-0, înscrie superb Larie. Al șaselea gol al lui Larie, 4 dintre ele din penalti, dar și 2 din acțiune. 3-0, v-am spus, era normal să se întâmple asta în momentul în care fie acele schimbări. N-a mai câștigat Farul 3-0 de o grămadă de vreme, de la cel 4-1 din iulie cu Voluntariul, dar atunci a fost un meci cu cântec. Foarte bine Popescu, apărare inexistentă. Petrol a luat 3 goluri o singură dată în acest campionat și atunci pe teren propriu, la cel 4-3 cu FCU Craiova, când a condus 2-0 și 4-1. Înscrie Paul Pap. V-am spus, meciul tur s-a terminat 3-2 pentru Petrolul. Iarăși, nu mi s-a părut bună intervenția lui Ioani. Pare că nu pleacă târziu, că împinge greu în picioare. Paul Pap nu scrisese niciodată până acum la Petrol, ultimul gol datat din iulie 2022. Marcat împotriva Universității Cluj, juca atunci la Craiova. Sincer, cred că putea să facă mai mult Ioani. Nici intervenția lui Dănuleasa nu este grozavă, dar el este un jucător foarte tânăr, care bifează primele minute în acest sezon. A mai jucat 17 minute în 2021 la o partidă cu UTA,